Bun venit la Facultatea de Inginerie Alimentară din cadrul Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Pasiunea pentru alimente întâlnește excelența academică aici, unde te așteaptă un viitor strălucit într-un domeniu plin de inovație și gust. Cu o investiție de 10 milioane de lei, am renovat complet baza noastră materială în 2023, oferind un mediu modern și propice pentru învățare. Suntem singura instituție din regiunea de Nord-Est care organizează studii de doctorat în ingineria produselor alimentare, oferind oportunități de excelență academică. Programele noastre de studiu acoperă toate aspectele industriei alimentare, de la inginerie și controlul produselor alimentare la protecția consumatorului și a mediului și, începând din acest an, inginerie și management în alimentația publică și agroturism. Înregistrează-te acum și începeți călătoria spre o carieră de succes în ingineria alimentară la facultatea noastră. Mai multe informații le găsești pe site-ul nostru oficial fia.usv.ro. Fii parte din viitorul alimentației mondiale la Facultatea de Inginerie Alimentară din cadrul USV.